Dragi prieteni, vă reamintesc, suntem la o seară specială și îl sărbătorim pe îndrăgitul nostru interpret, Gheorghe Gheorghe. Alături de Gheorghe Gheorghe vin interpreți mai tineri, dar foarte talentați. Elena Granzulea, cea care ne aduce cântecul din Dobrogea, dar în această seară văd că a venit îmbrăcată într-un costum aparte și îi spunem bun venit. Mulțumesc, bună seara! Domnul Gheorghe Gheorghe, din partea mea și a mamei mele, cu toată dragostea la mulți ani, ar fi plăcut foarte mult să fie alături de dumneavoastră aici. Să rămână, mulțumesc frumos că ai venit. O salutăm și pe ea că e undeva peste mări și țări. Mulțumesc și eu pentru invitație, este o onoare să fiu alături de dumneavoastră și de dragul, toți artiștii aceștia deosebiți. E într-adevăr o onoare, am puține emoții și vreau să spun că mama, de când v-a auzit prima dată, s-a îndrăgostit de vocea dumneavoastră până să vă vadă. E ceva reciproc. Și a rămas așa, aceeași dragoste. Toți românii s-au îndrăgostit de vocea lui Gheorghe Gheorghe. Să rămână.